Na, hai să facem ciucă la cuptor. De data asta la microunde. Ciucă, adică cartofi la cuptor, da? Așa, e mai greu acum să fac o mână, da? Așa, nu lipsește ceapa roșie. Atunci îi dăm de 2 ori. Nouă minute, nu? 9 minute. Hai să vedem ce iese. Nu, dar mi-e foame, nu. Dacă tot fac, hai să arăt ce fac și eu. În farfurie punem sare. Eu pun sare de mare. Asta m-am obișnuit. Și ulei. Nimic altceva. Bun. Așteptăm să se coacă cartofii. Deci, 9 minute. Îl deschidem. Vedem. Uite. Mai trebuie. Deci, cum am zis, de 2 ori 9 minute. Da? Uite. Și o să vedeți cum o să fie după încă 9 minute. Deci 18 minute cu tot. Deci, a doua șarjă, iară de 9 minute. O ieșit să simt un miros de fai de capul meu. De cartofi, bineînțeles. Așa, și să nu dau cu ei. Oh, am reușit. Bun. Nici nu mai bag acolo că eu zic că... Ia să vedem. Aha. Uite aici. Uite aici. Uite aici. Mă repet, eu nu învăț pe nimeni să facă. Eu arăt cum fac eu și cum îmi place mie. Înțelegeți? Dacă îi place la careva să încerce. La noi se zice ciucă. Așa eram când eram copil, se băga în dubă. Așa se cartofi mai noi un pic cu coajă subțire, poate dacă se ia cu coajă groasă trebuie mai mult, se verifică asta. No, acum aștept să răcească și după aia când facem ciuca, ca o minge de ruibi, nu? E ciuca aia. Când facem ciuca, atunci o să mai fac. Continuăm clipul. Măi, fraților, vedeți cum le fac? Uite aici. Uite. Uite aici. E? 2, 3 bucăți, luați 2 așa, le fac exact cum faceți. Cum facem, ne batem cu zăpadă, cum facem bruș de bulgările de zăpadă, da? Cu o singură mână e mai greu de făcut, da? Când faci cu 2. Da. După aia e așa. Iau așa, că nu vă învăț acum cum să facem.
Puteți să mâncați cu varză acre și mai bună. Hai. Ne vedem. Ne vedem când ne auzim.